Astăzi se împlinesc 33 de ani de la pierderea marilor artiști, Ion și Doina Aldea Teodorovici, simbolurile renașterii noastre naționale, ale curajului, demnității și dragostei nemărginite pentru neam și țară. Prin cântecele lor au dăruit o voce speranței și libertății. Au inspirat generații întregi și au unit inimile românilor de pretutindeni. Să fim demni de moștenirea lor și să păstrăm cu grijă idealurile pentru care au trăit și au cântat. În memoria lor vă invit, dragi colegi, să păstrăm un minut de reculegere. Vă mulțumesc.